Bun venit în Bali, dragilor! Majoritatea caselor au la poartă asemenea gardieni. Auzi? Ce faci tu acolo sus? Se spune că în vremuri uitate, când zeii încă umblau printre lumi și cerul nu avea margini, Domnulețule, ce mic ești tu pe lângă Vishnu și Garuda! este una dintre cele mai impresionante din lume. Salutări din Indonezia, țara cunoscută pentru cel mai mare număr de musulmani. Ne aflăm pe o insulă diferită de restul insulelor din Indonezia și anume insula zeilor. Bun venit în Bali, dragilor! Aici nu sunt musulmani, sunt foarte puțini. 87% din locuitorii acestei insule sunt hinduși. Suntem în Ubud, centru cultural și artistic al insulei, iar aici, pe strada aceasta, casele seamănă mai degrabă cu temple. Priviți cu atenție locul acesta. Străzile sunt acoperite de frangipani. Florile acestea nu sunt doar frumoase, sunt sacre. În fiecare dimineață cad pe jos ca niște ofrande naturale. Fiecare intrare spune o poveste. Nu sunt simple porți, sunt praguri între lumi. Fiecare casă aici are cât un gardian, sau cel puțin un gardian, care apără de spiritele rele. În fiecare curte hindusă de aici, din Bali, există un templu. Asta este obligatoriu. Deci, în afară de acele mici temple care se regăsesc la unele case în stradă, majoritatea caselor au la poartă asemenea gardieni. Acești gardieni au rolul de a apăra casa și locuitorii casei de spiritele rele. Familia de aici a ales acești lei, cred că sunt, dar la alte case sunt elefanți. De exemplu, aici, călare pe un elefant este un gardian din mitologia lor, cu mâna pe sabie, pe pumnalul lor clasic din Bali, gata să-l scoată în cazul în care apare vreun spirit rău. Fiecare zi în Bali începe cu o ofrandă. O ofrandă adusă ca drept mulțumire pentru tot ceea ce există. Toate aceste ofrande nu au rolul de a solicita belșug, au rolul de a crea armonie. În primul rând, armonie, armonie cu natura, armonie cu zeitățile și armonie cu comunitatea. Foarte important. Ei nu pun aceste ofrande solicitând zeităților averi. Nu. Acum vrem să mergem să vedem una dintre principalele și dintre cele mai mari atracții turistice de aici din Bali, și anume o statuie care este impresionantă, este cea mai mare de pe insulă și este a patra ca înălțime la nivel mondial, întrecând-o chiar și pe cea din America cu Statuia Libertății. Această statuie reprezintă principalul zeu slăvit aici în Bali, Vishnu, călare pe vehiculul său divin, Garuda, un vultur imens, care în unele legende are corp uman și față și aripi de vultur, în altele este doar vultur, imens, cu ochii mari și vigilenți, care îl transportă pe acest zeu deasupra insulei pentru a o proteja de toți rău. Uite ce aglomerație la ora asta, e aproape 2 și avem de mers până acolo. 48 de kilometri, zice Waze-ul, o oră 46 de minute. O să ajungem destul de târziu, dar ne-am asumat lucrul ăsta. Vrem să cunoaștem pe Vishnu și pe Garuda și să vi-i prezentăm. Domnulețule, ce faci tu acolo sus? Auzi? Ce faci tu acolo sus? Cântesc avioanele. Suntem foarte aproape de aeroport și sperăm noi să mai treacă un avion. Să-l surprindem așa cum trebuie. Da, e un acolo care de-abia se mișcă. Uite-l, uite-l, uite-l! Wow, uite-l! Bravo! Ce frumos e!
avioanele cum decolează. Ne-am căpățat amândoi aici și poate mai avem noroc să mai prindem unul. O să ne dea ăștia la știri. Da, da. Uite pe ăla, Uite-l că pleacă! Ia uitați ce frumos e! Pasărea, măiastră! Am ajuns în sudul insulei, mai avem 22 de minute până la Visnu și uitați și dumneavoastră cum se prezintă traficul aici. Pentru cei iubitori de scooter, motociclete, aici e raiul vostru. Ca să ajungem să dăm mâna cu Visnu și cu Garuda, trebuie să urcăm în autobuzul ăsta. Este gratuit. Hello! We go there? Hai, monsieur, No? aici. You go now or later? No? Au, pe domnul șofer, pregătit și noi pregătiți. Hello! Și bine că nu are geamuri. Spar geamul ăsta. Ne mai aerisim și noi. Am înțepenit în motorul ăla. Da, așa, e și cald, 33 de grade în luna aprilie. Păi spunea că sunt 32 de grade și se simt ca 41. Da. Dacă e să comparăm cu august 2023, când am venit aici prima oară, e mult mai cald. E mai bine să vii în august, părerea noastră. Selele din august erau mult mai răcăroase, iar pe timpul zilei era o plăcere Hai! Ia ce băiat să frumos. te plimbi. Hello! Repede, Se mai hai! urcă și ea. Fă și tu, hai, ia. Drăguță, mă. Frumoasă. Dacă vrei, poți să stai aici, filmezi în față. Aha. Ia să întreb pe domnul. Sir, can I stay here? Yes, thank you so much. Gata, am pornit la drum. Dacă am mers un minut cu mașina asta, dar oricum ne-a salvat. Se spune că în vremuri uitate, când zeii încă umblau printre lumi și cerul nu avea margini, s-a născut o ființă cum nu mai fusese alta. Numele ei era Garuda, cu aripi cât orizontul și ochi care ardeau ca focul. Garuda nu era doar o creatură, era forță pură, libertate, furtună. Dar chiar și cele mai puternice ființe pot fi înlănțuite. Mama sa, trădată și învinsă, a fost condamnată la sclavie de către șerpii divini Naga, iar prețul pentru libertatea ei era imposibil. Un nectar sacru, elixirul nemuririi, Amrita, un dar păzit de zei. Fără ezitare, Garuda a ales să sfideze cerul, a lupta cu armate divine, a înfrunta focul, furtuna și însăși ordinea universului, nu pentru putere, nu pentru glorie, ci pentru o promisiune, pentru mama sa. Curajul lui a zguduit chiar și tărâmurile zeilor, iar acolo, în mijlocul haosului, și-a făcut apariția Vishnu.
păstrătorul echilibrului, zeul care nu distruge și nu creează, ci menține totul în armonie. Între ei nu a fost doar o confruntare, ci o recunoaștere. Vishnu a văzut în Garuda ceva rar chiar și printre zei: loialitate absolută și un spirit imposibil de îngenunchiat. Și atunci nu l-a distrus, l-a ales. Garuda a devenit mai mult decât o legendă. A devenit vehiculul divin al lui Vishnu, o ființă care nu mai luptă împotriva zeilor, ci alături de ei, iar împreună au devenit simbolul suprem al echilibrului dintre putere și devotament. O poveste despre sacrificiu, despre libertate și despre momentul în care chiar și zeii aleg să aibă încredere într-o inimă rebelă. De aici ne-am cumpărat biletele de intrare în acest parc și am dat pe ele 150 de mii de rupii. rupii, de mii de persoană. rupii de fiecare, da. 300 de mii la un loc. Și ne-a atras atenția aceste statui uriașe. În fața noastră este un domn înțelept, care a avut două neveste, amândouă surori. Și dacă ne aruncăm un ochi pe panourile acestea informative, spune că în partea stângă, în partea dreaptă a domnului, a bărbatului, se află Vinata, cunoscută ca mama păsărilor, și totodată ea este mama celei mai mari păsări mitologice a balinezilor, Garuda. Și ce e foarte interesant e faptul că Vinata a adus pe lume pe Garuda printr-un ou dăruit de soțul ei, Bhagawan Kasyapa, domnul de aici, domnul cel înțelept. Iar în partea aceasta este cealaltă soție, sora doamnei de acolo, Kadru, cunoscută ca mama tuturor șerpilor. Cel de la mijloc este un mare înțelept, despre care se spune că a născut și zeități, a contribuit la nașterea lor. El a fost căsătorit cu cele două surori. Așa era moda atunci. Cea din partea dreaptă, cum arăt eu cu degetul acum, a primit de la el două ouă, pe unul fiind curioasă, l-a spart mai repede. Cel de acolo, mai puțin dezvoltat, a ajuns până la urmă să conducă carul soarelui. Pe al doilea ou l-a lăsat să ajungă singur la maturitate și să se dezvolte. De acolo s-a născut Garuda, care este transportatorul divin al lui Vishnu. Cealaltă, din partea opusă, este mama șerpilor. Ea a avut un pariu sau ceva, o dispută cu sora ei, a păcălit-o cumva și a ajuns să fie prizonieră a șerpilor, doamna de aici. Și în continuare, Garuda a salvat-o pe mamsa din ținutul șerpilor. Și de aici a venit și legenda prin care se spune că Garuda este principalul dușman al șerpilor și tot de aici a venit dușmănia dintre păsări și șerpi. Domnulețule, ce mic ești tu pe lângă Vishnu și Garuda! Zici că suntem furnici aici. Statuia lui Garuda Vishnu Kenkana din Bali este una dintre cele mai impresionante din lume, ocupând un loc de top în clasamentul global al statuilor monumentale. Aceasta măsoară aproximativ 121 de metri, tot cu soclu. Prin comparație, celebra statuie a Libertății din New York are 93 de metri tot cu soclu, iar iconica statuie a lui Hristos Mântuitorul din Rio de Janeiro ajunge la 38 de metri fără piedestal.
Astfel, monumentul din Bali nu doar că le depășește ca dimensiune, dar impresionează și prin simbolistica profundă, devenind un adevărat reper al spiritualității și culturii balineze. Ne aflăm în fața uneia dintre cele mai impresionante lucrări ale unui balinez, ale domnului Nioman. Acum, dacă tot ne aflăm în fața lui Vishnu, o să punem o vorbă bună, să facă ordine în univers, pe planeta Pământ, să aibă grijă de noi, să fie bine pentru toată lumea, să fie pace. Super frumos! Uite dragonul! Uite dragonul aici! De la ăia, cum îi spune, dragoni am văzut și în Thailanda. Asta trebuie să fie copilul lui Kudra. Prietenul. Uite cum îl cheamă, Ananta Sesha, cunoscut ca Sheshanaga ori Adishesha. Este prima ființă a creației. Fii atent. Provine dintr-un șarpe gigant cu mii de capete, cu o coroană din diamante, da, care forming the bed of Lord Vishnu, patul lui Lord Vishnu. Oh, very important. Pe măsură ce înaintăm prin Bali, ne dăm seama că insula asta nu înseamnă doar peisaje spectaculoase, ci o stare de echilibru. Aici totul pare să respire în armonie, oamenii, natura și credința. Balinezii trăiesc după o filozofie simplă, dar profundă, echilibrul dintre forțele universului, iar acest echilibru este reprezentat de Trimurti, cei trei mari zei ai creației. Brahma, creatorul, cel care dă naștere vieții, Vishnu, protectorul, cel care menține ordinea și armonia, Shiva, distrugătorul, dar nu în sens negativ, ci cel care face loc unui nou început. În Bali, aceste forțe nu sunt opuse, ci se completează, așa cum fiecare final aduce un nou început, fiecare zi aici pare să te învețe să fii mai prezent, mai conectat. Poate că asta e, de fapt, magia Baliului, nu doar ceea ce vezi, ci ceea ce simți. Dragilor, aici închidem povestea pe care v-am zis-o în seara asta despre Marele Zeu Vishnu și despre grandiosul Garuda. Ne luăm la revedere de la Garuda, de la Vishnu și de la dumneavoastră. Sperăm că v-a plăcut și sperăm că ne veți urmări și pe viitor. Avem multe de arătat de aici, din această insula zeilor și din Indonezia cât de mult putem. V-am pupat! La revedere!